Pregătește-ți un spațiu unde poți să te relaxezi pentru următoarele 15-20 de minute, fără să te deranjeze nimeni și nimic. Cel mai bine e să stai cu spatele drept și nu întins pe o canapea, pe un pat sau pe un scaun cu supătar și să asculți la căști. Și ce vreau să faci acum este să observi cât de confortabil începi să te simți, cât de bine te simți și cât de calm și liniștit și relaxat ești. Senzația asta de relaxare și poate chiar o căldură, o ușoară căldură plăcută, o căldură relaxantă, te învăluie din vârful capului până în vârful picioarelui. Și simți cum în vârful capului începi să simți ca și cum cineva îți face un masaj ușor și masajul ăsta se simte ca o plăcută mângâiere care te face să te simți foarte, foarte relaxată. Și vreau acum să lași relaxarea asta să coboare jos pe frunte și să-ți înlocuiască încruntarea cu un zâmbet plăcut pe interior. Să-ți coboare, să-ți relaxeze ochii și ploapele și pupilele și sprâncenele și toată zona ochilor simte că în sfârșit se poate relaxa. Și acum relaxarea asta se duce la urechi și se simte ca și cum îți mângâie cineva, îți masează cineva urechile și nasul și obrajii și buzele și simți cum toată limba și maxilarul se relaxează și simți că scoți în sfârșit presiunea asta din zona asta. Și vreau acum să lași relaxarea asta să coboare spre gât și să relaxeze de aici fiecare mușchi și fiecare celulă și fiecare os și fiecare tendon. Și dă-i voie relaxării să coboare spre umeri și în sfârșit simți că poți să dai jos greutatea aia pe care o porți. Și cu fiecare respirație te simți din ce în ce mai ușoară și din ce în ce mai liberă. Și lasă acum respirația și cu relaxarea asta să coboare jos spre mâini și spre brațe, până în vârful degetelor și simți aici că începe să se creeze ca o senzație de căldură, semn că te relaxezi în zona asta. Așa că cu următoarea respirație invită acum relaxarea asta să urce în zona inimii și simți că cu fiecare respirație îi dai voie din ce în ce mai mult relaxării, să-ți cuprindă zona inimii și să-ți deschidă zona asta, astfel încât simți că poți să atragi din ce în ce mai multă abundență și prosperitate în viața ta. Și dă-i voie acum relaxării să coboare spre abdomen și să-ți relaxeze toate organele interne. Și să coboare și spre oasele șezutului, spre bazin și te simți sprijinită de scaunul, canapeaua, patul pe care stai, dar în același timp te simți sprijinită și de pământul care te poartă în fiecare zi și susține zilele și visele. Și dai voie acum relaxarea este să coboare spre picioare, spre genunchi, spre tălpi. Și ajungem până în vârful degetelor de la picioare. Și simți aici că se formează o senzație de căldură și de relaxare, semn că te-ai relaxat în zona picioarelor. Și cu fiecare respirație, o nouă pătură de relaxare coboară din vârful capului până în vârful picioarelor, făcându-te să te simți din ce în ce mai relaxată, din ce în ce mai sprijinită. Și acum vreau să continui să-ți lași toți mușchii, toate oasele, toate celulele să fie relaxate de pătura asta de relaxare și toate gândurile, toate emoțiile, toate energiile care îți trec prin filtrul conștiinței, lasă-le acum să se relaxeze.
Și vreau acum puțin să te focusezi pe respirația ta, încet și ușor, și inspiră până la 3, expiră până la 5 și fă asta de câteva ori. Inspiră până la 3 și expiră până la 5. Te descurci foarte bine și cu fiecare respirație pe care o iei devii din ce în ce mai relaxată. Și pe măsură ce corpul tău se relaxează, mintea ta se îmbunătățește, concentrarea, creativitatea ta se îmbunătățește și îți deschizi din ce în ce mai mult subconștientul să atragă prosperitate în viața și în afacerea ta. Acum că ești foarte relaxată fizic, vom începe să lucrăm la nivel spiritual și vreau acum să mergi adânc în tine, într-un loc foarte sigur. Te apropii din ce în ce mai mult de sursa ta spirituală de putere și cu cât te apropii mai mult de sursa ta spirituală de putere, cu atât te simți din ce în ce mai bine. E o experiență foarte plăcută și în timp ce vorbesc chiar acum, tu te apropii din ce în ce mai mult de sursa asta interioară de putere spirituală. Și îți poți imagina, vreau acum îți folosești puterea asta a minții tale de a crea, de a se preface că știe sau poate să construiască în mintea ei. Vreau să folosești acum puterea asta a minții tale de creație, de vizualizare, de concepție, de imaginație și să vezi cum în fața ta se află o scară cu 20 de trepte. Și nu trebuie să le vezi pe toate sau să le numeri, ci vreau doar să știi că sunt 20 și fără să te întrebi de ce nu 10 sau 30. Pur și simplu sunt 20 de trepte și le vezi în fața ta doar pe cele care se află fix în fața ta. Scara asta te duce la nivelul tău cel mai adânc de spiritualitate, cel mai adânc de abundență și prosperitate. Și în câteva momente o să număr de la 20 la 1 și cu fiecare cifră, cu fiecare număr pe care îl rostesc, ce vreau să faci este să mai cobori câte o treaptă. Și cu fiecare treaptă pe care o cobori, ca și cum lași în urmă mintea ta conștientă, mintea ta de zi cu zi și te duci din ce în ce mai adânc spre mintea subconștientă, spre o stare adâncă de calm. Și cu fiecare cifră pe care o rostesc, mai cobori o treaptă și cu fiecare cifră pe care o rostesc, cu atât mai departe și mai jos ești în interiorul ființei tale. Și cu cât cobori mai mult, cu atât mai bine te simți, cu atât mai minunat te simți, cu atât mai confortabil și mai în contact cu tine și cu sinele tău te simți. Așa că o să încep acum să număr ușor și gradat și tu urmează cu fiecare cifră pe care o rostesc, căutând pe acea cifră să și respiri, știind că cu fiecare respirație și cu fiecare cifră lași în mintea ta, în urmă mintea ta de zi cu zi, viața de zi cu zi, mintea conștientă și te cobori tot mai mult spre starea asta minunată de destindere, relaxare și calm. Începem acum. 20 și coboară prima treaptă. Te descurci excelent. 19. Mai coboară încă o treaptă și vezi senzația de ușurare și de plutire care apare cu fiecare treaptă pe care o cobori. 18. Și vezi cât de relaxată te simți și cât de bine te simți. Și mă întreb dacă există părți ale corpului tău care să fie mai relaxate decât altele. Poate că umerii sunt mai relaxați decât gâtul, sau poate că picioarele sunt mai relaxate decât brațele. Nu contează, doar ce contează este ca tu să te relaxezi în tot corpul. 17. Și tot corpul tău e ca și cum începe să se topească, ca și cum începi să te eliberezi de corpul tău fizic. Și mă întreb dacă relaxarea și destinderea asta pe care o simți acum, dacă oare s-a extins în întreaga ta ființă, de la umeri, de la gură, de la frunte, de la gât, până jos pe trupul tău. 16. Și deja ești la sfertul drumul ăsta care te coboară spre cel mai profund nivel de relaxare și de spiritualitate și de abundență și de prosperitate. 15. Începi să-ți dai seama că sunetele din jurul tău care până acum te deranjau sau poate te enervau,
acum fac parte din procesul tău de relaxare și nu doar că nu te enervează în niciun fel, ci dimpotrivă te ajută să te relaxezi din ce în ce mai mult și din ce în ce mai adânc. 14. Poate că simți acum sentimentul plăcut de relaxare și de confort, cum e distribuit în tot corpul tău, cum ajunge la fiecare membru, fiecare mușchi, fiecare tendon, fiecare părticică a ființei tale se relaxează în momentul ăsta. 13. Îți observi inima cum bate încet și e așa plăcut să simți senzațiile astea în întreaga ta ființă. Poate pe alocuri simți așa o senzație plăcută de furnicături sau poate simți niște înțepături plăcute. Astea sunt semnul că te relaxezi din ce în ce mai profund. 12. Respiri calmă, relaxată, pe pilot automat, exact așa cum e și relaxarea asta. Nici nu trebuie să te gândești la ea pentru că se întâmplă de la sine. Senzația asta de relaxare plăcută cuprinde în corpul tău și te afunzi din ce în ce mai mult în ea. 11. Și ai ajuns la jumătate. Excelent! Poate se întâmplă sau poate nu se întâmplă. Poate îți dai seama că ești la jumătate, poate că nu. Nici nu contează. Cel mai important e să știi că cobori pe scara pe care voiai de mult să cobori. Scara care te ține și te relaxează în același timp. 10. Și cu cât cobori mai mult, cu atât totul în jurul tău începe să se estompeze, să dispară, ca și cum la tine nu mai ajunge nimic. Nu mai ajunge nici gălăgia, nici zgomotul, grijile, gândurile, ideile. Nu mai ajunge nimic la tine pentru că ești deasupra lor într-o stare de calm și serenitate. 9. Sunt curioasă dacă îți dai seama cât de încet poate că mi-auzi vocea, dar totuși cât de ușor e să înțelegi ce spun, pentru că nimic nu te încurcă, nimic nu te deranjează. Totul te ajută și te relaxează. 8. Te bucuri din ce în ce mai mult de sentimentele astea extraordinare de calm, de pace și de detașare pe care le trăiești. 7. Corpul tău se scufundă tot mai mult în starea asta de pace, de eliberare, deschizându-se tot mai mult către nivelul subconștient, către nivelul cel mai profund de relaxare și de abundență și de prosperitate. 6. Tot mai relaxat. Deja ai parcurs 3 sferturi din drum și mai ai doar un pic până ajungi la baza scării și te bucuri din ce în ce mai mult de lucrul ăsta. 5. Mai ai doar un pic, pregătește-te pentru că în curând vei ajunge la baza scării. 4. Din ce în ce mai aproape în starea asta de calm, de bucurie, de împlinire, de prosperitate, de abundență. 3. Aproape că ai ajuns și ai ajuns într-o stare de serenitate totală, de pace, de armonie și de încântare. 2. Încă un pas și ai ajuns și te simți super fantastic. Și 1. Ai ajuns acum la baza acestei scări. Ai ajuns în centrul cel mai interior al ființei tale. Și simți în jurul tău dintr-o dată sentimente de pace, de acceptare și de iubire. Și în fața ta observi o ușă. Ușa asta duce la sursa puterii tale. Doar fiind în fața ușii, poți să simți puterea asta incredibilă care vine din interior. O să număr de la 3 la 1 și când ajung la 1, deschizi ușa și intri înăuntru. 3. Pui mâna pe un mâner, îi simți temperatura, textura. 2. Te pregătești să deschizi ușa către sursa ta de putere și simți deja puterea în corpul tău. 1. Deschizi ușa și ești înăuntru camerei, înăuntru sursei tale de putere. Și sentimentul de putere pe care îl simți aici e aproape copleșitor. Dar te obișnuiești repede cu asta. Începi să o absorbi puterea care este foarte intensă aici și o inspiri în lumea ta interioară cu fiecare respirație pe care o iei. Și de fiecare dată când inspiri, din ce în ce mai multă putere intră și se imprimă în ființa ta. Și de fiecare dată când expiri, această putere devine o parte din tine. Puterea asta
pe care o respiri te transformă și îți oferă foarte multe abilități și puteri. Și în curând observ că una din abilitățile tale noi, care se formează în camera asta de putere, e un sentiment de conexiune cu tot ce există în univers. Din ce în ce mai multe informații sunt disponibile pentru tine și mintea ta. Devii din ce în ce mai înțeleaptă și mai bună în a judeca și a analiza informațiile. Și lucrul ăsta e foarte util atunci când îți dorești să verifici oferte de afaceri și oportunități de câștig și ai un sentiment că știi ce e profitabil și ce trebuie să eviți. Și ca și cum dobândești o înțelepciune care te face să înțelegi că acum cel mai bun mod de a câștiga bani este să oferi lumii ceva de care are nevoie. Înțelegi că atunci când oferi lumii un lucru bun, la un preț bun, poți câștiga cât de mulți bani vrei. Și cu fiecare respirație pe care o iei, conexiunea asta cu universul devine din ce în ce mai puternică și mai de încredere. Inspiră și mai multă putere și lasă această nouă abilitate să devină o parte permanentă a ta. Acum observi o altă abilitate nouă. Ești capabilă să-ți concentrezi mintea mult mai bine decât ai fost vreodată capabilă să o faci înainte. Poți să iei decizii foarte ferme și să nu fii distrasă de detalii neimportante. Această nouă abilitate va fi foarte importantă atunci când lucrezi în afaceri și creează o prosperitate nesfârșită, infinită. Abilitatea asta nouă este de asemenea importantă atunci când îți direcționezi puterea pentru a crea anumite condiții specifice în business-ul tău. Și cu fiecare respirație pe care o iei, capacitatea de a-ți concentra mintea devine din ce în ce mai bună. Inspiră putere și lasă această îmbunătățire să devină o parte permanentă a ta. În timp ce suntem aici și acum, vom folosi puterea nelimitată care este disponibilă în momentul ăsta pentru a crea un magnet de bani care aduce în viața ta bani din toate direcțiile posibile. Dacă te uiți în jurul tău, o să observi o mașină cu un aspect ciudat. Vreau să mergi la mașina asta acum și simți că puterea devine din ce în ce mai intensă. Și observă că aparatul ăsta are o antenă mare și două plăci mecanice pe care poți să-ți așezi mâinile. Pune-ți mâinile pe mașină și concentrează-ți mintea pe ceea ce vrei. Pe măsură ce faci asta, mașina ia imaginile din mintea ta și le trimite în univers cu putere pentru a crea tot ceea ce îți dorești tu. Așa că te invit acum să vizualizezi banii pe care ți-i dorești, să-i vezi în contul tău, suma aia la care visezi și tot ce poți să faci cu banii ăștia. Imaginează-ți mulți bani și permite să fii atât de entuziasmată de a avea mulți bani, încât simți o recunoștință și o satisfacție enormă. Și continuă să umpli mașina asta cu tot mai multe imagini cu banii pe care ți-i dorești și ce o să facă banii ăștia pentru tine. Continuă să inspiri putere și trimite tot mai multe imagini cu bani în mașina asta și toată distracția pe care o să-i ai cu ei. Când simți că ai dat aparatului cât de mult poți, ia mâinile de pe plăcuțele alea și fă un pas înapoi. Relaxează-te și lasă-te să te încarci după eforturile tale. În momentul ăsta ți-ai creat un viitor care va fi plin de bani și tot ce ți-ai imaginat. Și te-ai descurcat foarte bine. Așa că așează-te puțin jos și lasă-te să continui să inspiri puterea asta în interiorul tău. Și pe măsură ce continui să respiri putere, noile tale abilități devin din ce în ce mai puternice și mai permanente. Conexiunea ta cu tot ce este în univers devine din ce în ce mai puternică și poți afla din ce în ce mai multe despre ofertele de afaceri care sunt potrivite pentru tine. Vei ști ce proiecte sunt profitabile și pe care să le eviți. Îți vin idei din ce în ce mai multe pentru proiectele de afaceri care îți fac plăcere să lucrezi și de asemenea care vor îmbogăți lumea. Vei ști să comercializezi și să vinzi tot ceea ce vrei să oferi lumii.
Și cu nou grad de concentrare și determinare care crește în interiorul tău, succesul tău este garantat. Așa că dă-ți voie încă puțin să te imprimi în subconștient, în conștient, în corpul, sufletul, mintea ta și inima ta cu toată puterea, abundența și prosperitatea pe care ai simțit-o în locul ăsta. Și este timpul acum să ne întoarcem în lumea exterioară. Așa că găsește ușa care te-a condus în locul ăsta special și treci prin ușa asta și înapoi la scara cu 20 de trepte. Și pe măsură ce pui piciorul pe prima treaptă, îți permiți să alergi mental prin tot ceea ce ai făcut aici jos. Pentru că ai făcut foarte multe progrese într-o perioadă scurtă de timp. Și a fost o experiență minunată. Dar ești gata să te întorci în lumea exterioară și să folosești cunoștințele, înțelepciunea și puterea pe care le-ai dobândit aici. Deci să începem să urcăm treptele, numărând treptele invers. Așa că pasul 1, pasul 2, pasul 3, pasul 4, pasul 5. Te simți din ce în ce mai mulțumită de tine și de progresul pe care l-ai făcut. Pasul 6, pasul 7, pasul 8, pasul 9, pasul 10. Când ajungi în vârful scării, vei fi în lumea exterioară, gata să treci la alte sarcini și la proiecte și să implementezi toate ideile și toate energiile pe care ți le-ai preluat în camera puterii tale. Pasul 11, 12, 13, 14. Te simți din ce în ce mai trează, dar și din ce în ce mai abundentă și mai prosperă și simți că mentalitatea ta despre bani s-a schimbat complet și ești gata să-ți schimbi business-ul complet. 15, 16, 17, respiri adânc și observi corpul tău din ce în ce mai energizat. Pasul 18, 19, simți patul, scaunul, canapeaua pe care stai, simți hainele pe pielea ta, ești din ce în ce mai trează și din ce în ce mai mulțumită cu călătoria pe care ai avut-o acum. Și pasul 20, ești acum pe deplină trează și conștientă de tot ceea ce e în jurul tău, deschide ochii și salută noua viață pe care ai creat-o. Ai făcut foarte multe schimbări în timpul sesiunii astea. Vei observa foarte multe lucruri care o să fie diferite de ceea ce vă amintiți că au fost înainte. Și lucrul ăsta e normal și de așteptat. Și tot ce s-a schimbat a fost o îmbunătățire, așa că o să te bucuri din ce în ce mai mult de diferențele astea care apar în viața ta. Acordă-ți puțin timp pentru a te adapta la noile condiții din viața ta și când te simți liniștit cu schimbările pe care le-ai făcut în timpul sesiunii, poți să repeți sesiunea pentru a crea și mai multe îmbunătățiri în viața ta. Fie ca tu să găsești tot ce ți-ai dorit dintotdeauna.